Bine ai venit în săptămâna 13. Astăzi vorbim despre o forță pe care puțin o înțeleg, dar toți liderii mari o practică. Răbdarea strategică. Nu răbdarea pasivă, nu răbdarea care așteaptă, ci răbdarea care construiește, răbdarea care rămâne, răbdarea care continuă. Mentorul meu, John Maxwell, spune: tot ce merită cu adevărat cere timp și asta schimbă totul. Partea 1. Eroul și dorința. Tu ești eroul acestei povești și ca orice erou ai dorințe clare. Vrei rezultate, vrei progres, vrei confirmare, vrei să vezi că munca ta contează. Efortul tău se vede, că drumul tău are sens. Les Brown, unul dintre cei mai influenți speaker motivaționali ai lumii, un lider inspirațional care a transformat milioane de vieți prin mesajul său, spune: nu renunța niciodată la visul tău doar pentru că durează. Partea 2. Problema. Dar există o problemă și problema nu este lipsa muncii, nu este lipsa disciplinii, nu este lipsa dorinței. Problema este timpul. Timpul dintre efort și rezultat, sămânță și recoltă, început și confirmare, acțiune și impact. Zig Ziglar, unul dintre cei mai influenți autori, speaker motivațional și trainer de vânzări ai secolului 20, spunea: nu poți recolta în aceeași zi în care ai plantat. Asta îi face pe mulți să renunțe prea devreme. Partea 3. Ghidul. Aici intervin eu, nu ca expert, nu ca profesor, ci ca ghid. Și ghidul îți spune ceva simplu. Răbdarea strategică nu înseamnă să aștepți, înseamnă să continui. Howard Partridge, coach internațional de business și autor de bestseller specializat în transformarea afacerilor mici în companii profitabile, spune: continuitatea creează inevitabilitate. Dr. Nido Qubein, om de afacere, autor, speaker motivațional și președinte al Universității High Point din Statele Unite, adaugă: nu te opri când e greu, oprește-te când ai terminat. Partea 4. Planul. Și ca orice ghid bun îți oferă un plan simplu, un plan clar, un plan în 3 pași. Pasul 1. Acceptă ritmul real al creșterii. Creșterea nu este liniară, nu este rapidă, nu este constantă. Creșterea este invizibilă la început, lentă la mijloc, accelerată la final. John Maxwell spune: oamenii supraestimează ce pot face într-o zi și subestimează ce pot face într-un an. Pasul 2. Continuă să faci lucrurile mici. Răbdarea strategică nu înseamnă pauză, înseamnă consecvență. Lucrurile mici sunt cititul zilnic, mișcarea zilnică, comunicarea clară, ritualurile tale, obiceiurile tale, limitele tale, progresul tău mic. Les Brown spune: fă ce poți cu ce ai acolo unde ești. Pasul 3. Măsoară progresul în apariții, nu în rezultate. Rezultatele vin târziu, dar aparițiile vin astăzi. Întrebarea nu este: am reușit, ci am apărut, am fost eu astăzi prezent? Howard Partridge spune: câștigă ziua, restul vine. Partea 5. Apelul la acțiune. Acum vreau să faci ceva concret. Nu mâine, nu când ai timp, ci astăzi. Alege un domeniu în care vei practica răbdarea strategică în următoarele 7 zile. Scrie-l, spune-l cu voce tare, asumă-l. Zig Ziglar spunea: nu renunța. De obicei, cheia succesului este ultima pe care o încerci. Partea 6. Consecințele. Dacă nu faci asta, dacă nu practici răbdarea strategică, dacă nu renunți prea devreme, ce se întâmplă? Pierzi exact înainte de a câștiga. Te oprești exact înainte de progres. Abandonezi exact înainte de recoltă. John Maxwell spune:
Majoritatea oamenilor renunță prea devreme. Partea 7. Succesul. Dar dacă alegi răbdarea strategică, dacă alegi să continui, dacă alegi să apari, dacă alegi să fii prezent, ce se întâmplă? Câștigi ritm, câștigi încredere, câștigi rezultate, câștigi identitate. Dr. Onido Qubein spune, răbdarea nu este slăbiciune, este putere controlată. Uneori un singur gând aprinde în noi aceeași lumină pe care alții au purtat-o ani întregi pe drumurile lor. Minutele de mentorat, citate inspiraționale de la mentori și de la oameni pe care personal îi respect mult. John Maxwell spune, tot ce merită cu adevărat cere timp. Zig Ziglar ne-a lăsat această lecție. Nu poți recolta în aceeași zi în care ai plantat. Howard Partridge ne încurajează. Continuitatea creează inevitabilitate. Les Brown ne provoacă. Nu renunța niciodată la visul tău, doar pentru că durează. Dr. Onido Qubein ne învață. Răbdarea este putere controlată. Acum la încheiere, răbdarea strategică este superputerea ta. Continuă, apare, construiește, crește. Eu sunt aici să te ghidez în fiecare săptămână. Tu ești eroul, eu sunt ghidul și împreună construim un an de leadership intențional. Fii binecuvântat!